Vă rog să vă ridicați în picioare. M-am tot uitat la ceas și am știut un lucru. Predica s-a dus. Dar nu-i nimic, am zis către fratele Cristi, bine că n-am citit textul înainte, că dacă citeam textul trebuia să și predicăm. Acum citim altceva, stăm puțin de vorbă și apoi mergem acasă. Că frate, unde fratele George? A ieșit? Frate George, Domnul să vă binecuvânteze. Ați avut și o mărturie extraordinară. Ați cântat extraordinar. Vă binecuvânteze numele Domnului, fetelor, sărut mâna. Și sărut și mâna Domnului Iisus care vă binecuvântează și vă naște din nou. Citim din Eclesiastul, capitolul 11, și citesc doar versetul 3, partea a doua. 676, pagina Sfânta Scriptură. Eclesiastul, capitolul 11, versetul 3, 676, pagina Sfânta Scriptură. Ori încotro ar cădea copacul, fie spre miază zi, fie spre miază noapte, în locul unde cade, acolo rămâne. Amin. Amin. Tată Dumnezeule, am citit un cuvânt scurt, pentru că n-aș vrea să fie prea mult pentru adunare. Dar te rog, Doamne, acest cuvânt scurt să fie de folos. Amin. Dă putere cuvântului Tău și cercetează fiecare ființă din această adunare. Amin. Cercetează viețile noastre, vorbește-ne, Doamne, și binecuvântează-ne prin cuvântul Tău. Mulțumesc, Doamne, pentru cuvântul Tău scris. Să fii binecuvântat în veci de veci. Amin. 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 Vă rog să ocupați locurile. Vreau să vă spun așa. Ați băgat de seamă ce am citit? Ori încotro ar cădea copacul, zice. Și nu se referă Solomon la un copac oarecare dintr-o pădure oarecare. Solomon, când vorbește aici, se referă la viața mea și la viața dumitale. Știu că poate te gândești ca și mine, că sunt tânăr și în putere. Ce ar putea să mă lovească? Știu că te gândești că ești tânără, ești voinică și ești frumoasă. Dar vreau să spun că există o cădere. Mai devreme sau mai târziu căderea va veni. Mai devreme sau mai târziu se termină. Iată că securea și fost înfiptă. Nu știi când. Iau ziarul și citesc accident pe șoseaua Lugoș-Timișoara. Nu știu câți morți, răniți. Citesc pe internet pagina cu știri să văd ce se mai întâmplă prin țară. Peste tot vezi, domnule, tânăr de 18 ani, doar ce a luat permisul, taică-s i-a dat o mașină, a murit. Băiat de 27 de ani, nu știu ce a încercat să facă un act de teribilism, a sărit de pe un pod, domnule, n-a măsurat bine apa, n-a mai ieșit. Bărbat de 40 de ani, om în toată puterea, a venit de la serviciu, a venit cu salariul, l-a pus pe masă, a dat pâine la copii, s-a culcat și nu s-a mai sculat. Înțelegeți ce-i viața omului? Un abur, spune Biblia, care se ridică pentru puțină vreme și pierde. Vreau să luați bine în calcul ce spune Solomon aici. Există o cădere. Ori încotro ar cădea copacul. Copacul într-o zi va cădea. Și pentru că există o cădere, vreau să luați seama la următorul aspect. Spune, ori încotro ar cădea copacul, fie spre miază zi, fie spre miază noapte. Vreau să luați seama că atunci când va cădea copacul acesta, când se va termina cu viața noastră, există doar două poziții în care poate să cadă. Miază zi sau miază noapte. Nu există doar trup. Nu există doar crengi, doar trunchi. Există și un suflet. Nu există doar ceea ce se vede. Există și ceva ce nu se vede. E sufletul. Și sufletul nu se poate duce decât în două părți. Nu se duce decât spre miază zi. Spre răsărit cu Iisus Hristos, spre un nou început cu Iisus Hristos. O veșnicie petrecută cu El, în împărăția Lui, în Rai. Sau spre miază noapte, spre apus. Spre întunericul care nu va vedea lumina niciodată. Spre întuneric cu Satana, în iad. Să iei în calcul că există o cădere.
dar să iei în calcul că există doar două destinații în care poate merge sufletul tău. Nu există o a treia destinație. Oricât de mult mi-aș dori să vă prezint, oricât de mult insistă Biserica Catolică asupra purgatorului, asupra locului de purificare a sufletului, și vin și spun că după ce mori, că după ce se termină cu trupul acesta, că după ce cade copacul, sufletul merge în purgatoriu, locul de purificare al sufletului. Și acolo am ascultat pe cineva predicând, un preot, și spunea și acolo, dacă familia va îndeplini ce trebuie îndeplinit, dacă biserica își va face datoria, dacă se vor face suficiente rugăciuni, dacă se vor pune suficiente pumelnice, dacă se va face suficientă dărnicie, sufletul poate fi strămutat. Greșit. Să nu vă lăsați înșelați de o asemenea învățătură. Cuvântul lui Dumnezeu spune că sunt doar două destinații, doar două poziții în care poate să se ducă sufletul. Miază zi sau miază noapte. Apus sau răsărit. Raiul lui Dumnezeu sau iad. Și dacă vreți existența unui purgatoriu, vă spun că există totuși. Există, dar e în timpul vieții. Astăzi. Astăzi poți să-ți purifici sufletul. Nu mâine. Nu după ce ai terminat cu viața asta. Nu după viață. Odată ai intrat în veșnicie, nimic nu se mai poate face. Purgatorul e zi de zi. Viața trăită zi de zi. Pentru că în fiecare zi poți să-ți purifici sufletul. Sau poți să-l întinezi. Poți să-l spurgi. Tu alegi ce vrei să faci cu sufletul tău. Eu am venit astăzi să-ți spun că există o cădere la 20 de ani, la 40 de ani sau la 80 de ani. Dar ea există. Noi nu știm când va veni momentul plecării noastre în veșnicie. Nimeni nu știe. Oricât de mult ne-am dorit să cunoaștem viitorul, oricât de mult ne-am dorit să cunoaștem cât de lungă sau scurtă e viața noastră, oricât de mult ne-am dorit să știm ce este mâine, nu vom putea ști. Știm când ne-am născut, știm ce a fost ieri, știm ce este astăzi, dar nu putem ști ce va fi mâine. Eu știu că am venit astăzi aici, dar nu știu dacă mai mă duc acasă. Și am o nevastă frumoasă și am un copil binecuvântat de Domnul Iisus, dar nu știu dacă vom mai ajunge la ei. Ori de câte ori plec de acasă, îmi sărut soția și spun, draga mea, mă duc. Dar nu știu dacă mă mai întorc. O sărut ca și cum ar fi ultima dată. Și ea face la fel. În fiecare dimineață pleacă la servici. Și mă sărută și pe mine și sărută și copilul. Ca și cum ar fi ultima dată. Pentru că nu pot să știu când se termină. Dar luați în calcul că sunt doar două destinații. Rai și iad. Rai și iad. Astăzi, dacă ești aici, este ca să auzi cuvântul lui Dumnezeu, care spune că poți să-ți purifici sufletul. Și atunci când va veni căderea, sufletul să se ducă spre răsărit, să se ducă spre Iisus Hristos, spre Împărăția lui Dumnezeu, spre Rai. Astăzi ești aici ca să auzi că dacă îți întinezi sufletul, vei avea parte de o cădere și sufletul se va duce spre apus și te vei duce în iad. Niciodată să nu uiți asta. Dar mai luați în calcul un lucru. Ultima parte a versetului spune: în locul unde cade, acolo rămâne. Ce-a căzut, căzut rămâne. Înainte să mă pocăiesc, am ascultat o melodie, dar nu mai știu al cui era. Și spune: odată am tras cu praștea și am omorât o vrabie. Pentru că m-am pocăit în 2007, până în 2007 am ascultat muzică din lume. E mult timp și nu mi-am amintesc cine a cântat melodia. Zice, am plâns mult. Dar a venit mama și mi-a spus: ce ai omorât, omorât rămâne. Oricât ar plânge cei dragi după noi, oricât de mult s-ar trudi ceilalți, oricât de mult și-ar dori cei care rămân în urma noastră să mai facă ceva, nu se mai poate face nimic. Duminică a fost o săptămână de când un vecin de-al meu și un prieten a murit de cancer. Am avut stupi împreună și am lucrat împreună.
Și am încercat să-i vorbesc de Dumnezeu, dar n-a vrut să mă asculte. Ori de câte ori l-am invitat la biserică, m-a refuzat. Nevastă s-a pocăită. Îi vorbea de Dumnezeu și îi spunea, taci. L-a lovit cancerul și m-am gândit că poate acum va asculta. N-a vrut. L-au dus la spital și medicii au spus, n-avem ce să-i mai facem. Duceți-l acasă și așteptați liniștiți. A intrat în inconștiență și în fiecare zi am întrebat-o pe bunica mea. Ea mergea în fiecare zi pe la ei. Mie mi-era greu să mai mă duc. Și a revenit. Am sperat că măcar pentru câteva clipe va mai deschide ochii. Să fie conștient. Să mai mă duc o dată să-i spun de Iisus. Și a plâns mult sora la priveg și a zis, măcar că s-ar fi pocăit. Știu, zice, să duce în iad. Așa de rău îmi pare după el. Rămân singură. Copiii plecați prin Europa, prin alte țări. Casă mare. Și așa îmi pare de rău după el că rămân singură. Dar mai rău îmi pare, zice, că se duce în iad. Măcar de-ar fi avut sufletul mântuit. Aș fi avut o nădejde că într-o zi ne întâlnim. Aș fi avut nădejdea care este scrisă de Sfântul Apostol Pavel în Tesaloniceni. Fraților, să nu vă descurajați. Aș fi avut credința care spune Iisus Hristos să o aveți. Aveți credință în mine și aveți credință în Dumnezeu că mă duc să vă pregătesc un loc. Și aș fi avut o nădejde că a pregătit Iisus și pentru El un loc. Dar nu l-a primit. Și știu, spune ea, nu mai pot face nimic. Oricât de credincioasă aș fi eu, oricât de mulți păstori aș chema la înmormântare, oricât de buni cântăreți aș chema, nimic nu se mai poate face. Recapitulăm și încheiem. Există o cădere. Câți ani e? Da. 25 de ani. Și la 25 de ani poate să vină o cădere. Se poate termina. Te duci la niște analize de rutină și nu știi ce ai și ești gata. Tatăl meu s-a dus la niște analize de rutină, i-a pus ștampila și a semnat-o și a spus, domnul David, du-te acasă și mor liniștit. La niște analize de rutină, om la 50 de ani. Aștepta și el o pensie. Mai speră la un tratament. Căderea vine. Viața se termină. E pentru puțină vreme. Dar în timpul vieții ia seama că poți să-ți purifici sufletul. Pentru că atunci când va veni căderea să fii pregătit. Și să nu te prinde căderea pe nepregătite. Și să nu cadă copacul ăsta numit trup. Să nu cadă copacul ăsta spre apus. Spre miază noapte. Spre întuneric. Și, Doamne, fă să cadă trupul ăsta când vrei Tu. Dar să cadă spre răsărit. Amin. Aș vrea să-ți dorești din toată inima ca atunci când se va termina să fie cu Iisus. Amin. Să fie spre răsărit. Să fie în Împărăția lui Dumnezeu, în Raiul binecuvântat. Aș vrea să-ți dorești din toată inima ca fiecare zi a vieții tale să fie o zi de purificare a sufletului. Păzește-mă, Doamne, de întinăciune. Păzește-mă, Doamne, de spurgăciune. Și ajută-mă să mă purific. Și ajută-mă să mă sfințesc și să caut fața Ta. Să caut adevărul Tău și cuvântul Tău. Oamenii ai legământului, sfințiți-vă, că nu știți clipa și ceasul când va trebui să plecați. Vă spun lucrul ăsta pentru că după nimic nu se mai poate face. Nimic. Nimic. Haideți să ne rugăm. Uite așa cum stați pe scaun. Haideți să plecăm capetele la rugăciune. Aș vrea să aveți fiecare dintre dumneavoastră un moment cu Dumnezeu. Și te rog, Tată Dumnezeule, mână Duhul Tău cel Sfânt peste adunare. Lasă Duhul Tău cel Sfânt să cerceteze fiecare frate și soră, să cerceteze copiii și musafirii pe fiecare în parte, Doamne. Duhul Tău cel Sfânt să vorbească fiecăruia și arată-ne, Doamne, starea noastră. Arată-ne, Doamne Dumnezeule, dacă ar fi să cădem astăzi, dacă ar fi să plecăm astăzi, dacă astăzi s-ar termina,
Unde ar merge, Doamne, sufletul nostru? Aș vrea, Doamne, pentru toată adunarea de aici, ca toți, Doamne, să meargă în Împărăția Ta. Dar nu depinde de mine. Mulțumesc, Doamne Iisuse Hristoase, că Tu ai dat salvare lumii. Mulțumesc că Tu ți-ai dat viața, ca toți oamenii să fie mântuiți. Mă rog, Doamne, ca toți de aici să fie mântuiți. Mă rog, Doamne, ca toți să primească mântuirea Ta și să-și dorească sfințirea, să-și dorească purificarea, curățirea. Mă rog, Doamne, stai de vorbă cu Dumnezeu. Și de-ai găsit că mai sunt lucruri întinate, spurcate, necurate în viața ta. Stai în rugăciune înaintea lui Dumnezeu și spune: Doamne, curățește-mă! Curățește-mă, Doamne, de întinăciunea vieții mele, de spurcăciune. Și de cunoști domeniul, dă-l cu numele. Spune: uite, aici am probleme, Doamne. Aici am nevoie să lucrez, eu nu pot. Am încercat de atâtea ori să mă las, Doamne. Și am încercat de atâtea ori să mă schimb. Dar păcatul mă înfășoară așa de lesne. Mă leagă, Doamne, și mă robește. Dar vreau să fiu un om liber. Aș vrea, Doamne Dumnezeule, ca veșnicia mea să fie asigurată. Ca să stau, Doamne, liniștit înaintea Ta. Știu, Doamne, că după nimic nu se mai poate face. De aceea, Doamne, vreau să fiu pregătit. Vreau să fiu pregătit, Doamne, pentru că nu știu nici clipa, nici momentul. Dar fie ea când o fie, Doamne, după voia Ta, dar eu vreau să fiu gata. Și ajută-mă, Doamne, să fiu gata. Și Dumnezeu să vă ajute pe toți. Amin. Amin.